cele șase bătălii de pe Golgota. Să cânte strunele încordate, fanfarele să sune greu din piepturile înflăcărate a fiilor lui Dumnezeu. Să cânte în inimi neîntrupate o slavă fără de hotar a celor șase grele lupte ce-au frânt infernul pe calvar. Era o zi de mult sortită, de mult vestită prin profeți, urcând pe coasta însorită, prin tufe și ciulini răsleți, trecea o ceată plângătoare printre pietroaie și butuci, iar printre străjile călare treceau trei oameni cu trei cruci, trei osândiți spre trei morminte, dar fiecare cu un destin. Și sângele curgea fierbinte, cel omenesc și cel divin. Și vreme ce trecea norodul și colbul se urca în vânt, colo-ntropa de voievodul ce cucerise acest pământ, Satan își aduna armata. Venea oștiri din Canaan, de la Gadara și Gabata, din Berșeba până la Dan, din nori înechezări stridente, din munți, din fluvii fără vad. Veneau mereu din continente, din foc, din moarte și din iad. Cu spaimă se strângeau grămadă, urlau și clănțăneau din dinți. De-ar fi putut un om să-i vadă pe loc și-ar fi ieșit din minți. Și atunci, din vatra cea adâncă, ieși pe gură de vulcan și se înălță pe vârf de stâncă temutul comandant, Satan. Destul, urla apoi năprasnic, făpturi, mișei, făpturi de rând, fricoși, un om vă pare atât de groasnic, doar nu s-o mie de Hristoși. V-ați dat de gol când la Gadara ați năvărit în mii de porci. Tu, iad, îți lași din mână țara, armată, unde te întorci? Întind abesnelor aripă și numele cel port Orton, porniți năvalnic și într-o clipă, din locul morții, fără zvon, aduceți lanțurile toate ce leagă în șol pe sfinți, poveri de înfrângeri și păcate, cădușe de nesăpuiți și apoi în spor cu mine în frunte, deasupra crucii lui Iisus. Din lanțuri vom zidi un munte sub care va cădea răpus. Și iată, ca într-o greană pastă, sub bice de ostași răsleți, Iisus urca pe drum de coastă, prin tufe și ciulini răsleți, și mulți îl urmăreau cu spaimă, văzându-l tot mai copleșit. Însă deodată, fără alarmă, sub crucea grea s-a prăbușit, porni un vaiet în mulțime, Iisus cel drag era înfrânt, chiar îngerii din înălțime priveau cu spaimă spre pământ. Dar iată, muntele de lanțuri pe care gloata nu-l văzu, se prăbuși în drum, prin șanțuri și în pulbere se prefăcu. Satan zărea simțind cum piere, la gură ghearele și-a dus, căci nu știuse ce putere era în jertfa lui Iisus. Vai, unde-s lanțurile, unde-s? Venea strigând de jos un sol. Stăpâne, ce-ai făcut? Răspunde, sunt liber morții din șol. Mărire cântă în slavă bolta, iar iadul geme sub călcâi. E prima luptă pe Golgota și biruința cea din tâi. Aleluia! Aleluia! Pe culme se citi sentința, Iisus, desăvârșitul miel, primi în pace suferința și un ostaș sta lângă el. În vale se vedea orașul, în preașmă turmă fără grai. Ești osândit, vorbi ostașul, dezbracă-te de tot ce ai, dezbracă-te. Ce grea poruncă, vii tu din slavă, ești Hristos. Ca om
tot ce ai primit aruncă și fii mai jos ca cel de jos. Ești preot, iadul știe frica și ai o jertfă de împlinit. Tu scoate în liniște tunica și fii tu în sus cel jertfit. Ești luptător și ți se cere să-ți fie mijlocul încins. Tu scoate brâul în tăcere și fii acum ca un învins. Însă cămașa necusută, lucrată dintr-un singur fir, cu atâtea lucruri e țesută, cu strop de lacrimi și de mir. Cămașa tainică de mire, cea nelucrată în bucăți, simbolul de neprihănire și semnul sfintei judecăți. Cu greu cămașa se desprinde și de pe rânci au sângerat, deși de gândul ce-o cuprinde se întârzie înduioșat. Iisus simți în partea dreaptă o umbră ce-o simțea de mult și auzi în urechi o șoaptă: oprește-te, ai dat prea mult. Vrăjmașii lovi se pieptul cu forța magicului glas: cămașa să n-o dai, ai dreptul, e tot ce în lume ți-a rămas. Noi tot și în clipa de răscruce porni cu pași domol și rari. Iisus se așeză pe cruce să dea și cel din urmă dar. Pământ din tot cuprinsul zării privește acum spre Salvator, căci bătălia dezbrăcării s-a dat ca pildă tuturor. Privesc la cruce peste viacuri, la cel însângerat și crunt, în fața dragostei supreme ce psalm să-nalț un pumn de lut. Strunele unei debore cu trâmbița ce sfarmăzit, dar unde-i pana unui core și unde-i harfa lui David? Iisus, culcat pe lemn în soare, privea acum la cerul blând, cu un lung, cu de largă apărare a unui vinovat pământ, ca două turturele frânte ce așteaptă haitele de câini. Cu degetele sfrânte stăteau pe cruce două mâini, și către aceste mâini ce așteaptă, aceste mâini sunt mâinile ce până ieri au șters pe atâtea fețe arse, atâtea lacrimi și dureri. Sunt mâinile ce pe copil au ridicat-o din sigriu. Sunt mâinile ce-au stat cu milă pe rând de lepră în pustiu. Și către aceste mâini întoarse pe lemnul dur întinse drept, doi negri pumni zvârlind se îndreaptă spre marea luptă piept în piept. Satan în ultima secundă purtând cu coroana de catran, spre-i săi făcu un semn viclean. Și o nouă luptă se încinse. Boc, boc, țâșnește cel din tâi zvor, dar cade strașnică cunună a negrului cotropitor. Și bate iar boc, boc, ciocanul, cad stropii roșii pe pământ, dar geme biruit titanul și șeptrul lui în colț aprând. Boc, boc, ciocanul iară bate, Iisus plătește greu tribut, dar moartea unghiile-și roade și mișcă în țărnă Belzebut. Boc, boc, ușii de carne, Iisus a învins că ce-a iubit, vrăjmașul a lovit în carne, dar el în duh l-a țintuit. Și iată patru mari izvoare curgând din crucea lui Iisus spre zarea soarelui răsale, spre nord, spre sud și spre apus. Și în patru fluvi de tărie, de dragoste, de cer, de har, a fost a treia bătălie și biruință pe calvar. Aleluia! Aleluia! Iisus, acum în rănea târnă,
purtând tot greul vechii legi, dar lângă el, pe aceeași bârnă, e înfrânt vrășmașul lumii întregi. Străbecul șarpe de aramă se zvârcolește nevăzut, puterile ei se destramă, iar colțul morții a căzut. Se oprește o clipă și spre ai săi făcu un semn viclean și o nouă luptă se încinse. Vai, cum să înduri și să răzbești când dracii pun săgeți aprinse în gura celor ce iubești? Ei, tu, profet al învierii, vorbi un preot cu ochduri, purtând panglici și filacterii, cu lungi versete din scripturi. Nu ești tu, preotul cel mare, ce peste însăși levi treci, coboară să zidești altare, să junghi tauri și berbești? Nu ești, mai spuse unul, rege, n-ai tu subor din legiuni? Coboară deci și se înțelege, te vom primi cu plecăciuni. Nu ești, mai spuse unul, nu ești Mesia din vecie, rânjește unul din dâlhari. Nu scol tu morții din sicrie, n-ai tu putere să dispari. Ei, lume, iată-mă de răsuți, tu, sfântul vremii de apoi, salvează-te pe tine însuți și mântuie-ne și pe noi. Prea mult Satan acum încearcă, nu vezi că suferi în zadar? Nu-i nimeni să-i mai întoarcă pe acești dulăi cu ochi murdari. Mai bine să arunci păpai, să arzi norodul pe norod, îți scurge sângele și roaie și nu se vede niciun rod. Și atunci, cu buza tremurândă, celălalt tâlhar vorbi cuvânt. Ei, tu, tovarăș de osândă, ce-ai râs de solul celui sfânt, ce-am fost noi doi? D-un iad fierbinte. Dar el, Iisus, e nepătat. O, Doamne, să-ți aduci aminte de mine când vei fi împărat. O, iată, primul rod, mărire! Iisus acum cu blândui grai se întoarce plin de fericire. Tu azi vei fi cu mine în rai. O, frați, că râsul și minciuna vă umple sufletul de amar, să vă gândiți întotdeauna la patra luptă pe calvar. Și iată, rând pe rând mulțimea și-a întors privirile spre cer. Un or umbrise înălțimea, un fum călătorea stingher, ba nu, însă deodată în zare o taină neagră se auzi, o stranie întunecare ca într-un amurg în plină zi. O umbră cerul întreg cuprinse ca un potop de lirieci și îndată soarele se stinse și dispăru ca pentru veci. În întunericul de smoală porni un vânt scuduitor, era o noapte ireală ca într-un amurg al tuturor. Zadarnic gloata de pe munte își a țintit privirea în sus, căci nu erau alți ochi pe lume să vadă ce-a văzut Iisus. Mai mult decât nisipul mării, mai repede ca un uragan, purtând un scut deasupra zării de mii de ciocuri de catran, gigantele oștiri de duhuri, în toiul luptei cel mai greu, se îngrămădiseră în văzduhuri între Iisus și Dumnezeu. De jos să nu străbat o rază, de sus să nu străbat o rază, de jos să nu se înalți un dor. Și atunci, din valea cea adâncă, din răsărit până în apus, pături de mâini erau întinse, cu-n verșunare spre Iisus. Ești vinovat, striga mulțimea, de vina tuturor căzuți. Și acum, purtând nelegiuirea, de toate vinovat ești tu. Tu porți și zâmbetul fățarnic și cugetul neînduplecat. Zadarnic te mai rogi, zadarnic, ești vinovat, ești vinovat. Eli, Eli,
se aude în besnă, Eli lama sabachthani, străpuns în mâini, străpuns în gleznă, și fără tine cât voi fi? Eu nu mai sunt decât un vierme privit cu silă și strivit, dar cum să uit că în slăvi eterne tu m-ai creat și m-ai iubit? Aleluia! Acum păcatele în nume și tot privirea cu fior, căci port în fața ta pe umeri vinovăția tuturor. Da, eu, Adam al învierii, te chem și strig îndurerat de toată vina omenirii. Stăpâne, da, sunt vinovat. O rază și-a dus cuvântul asupra umilitei frunți. Se scuduie acum pământul, se sfarmă stâncile de munți, s-a despicat catapeteasma și locul tainic s-a deschis. Alungă bestile fantasma, se șterge umbra ca un vis. Din nou se luminează bolta, aleargă demonii și pier. A cincea luptă pe Golgota, a smuls zăvorul către cer. Aleluia! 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 Acum e cea din urmă luptă, tăcere într-un dus solemn. Priviți pe cruce fața subtă și sângele închegat pe lemn. Puterea cărnii e sfârșită, dar dragostea și mila nu. Învinsă vipera cumplită și oastea în golii se pierdu, dar ultimul vrăjmaș vechează pe cal cu pieptul pe oblâng. Împrăștind fior de groază, se scoală moartea din adânc, cu coasa în mâini ca o balanță pe nevăzutele poteci, purtând o ultimă speranță de a învinge dragostea pe veci. Se apropie din zări, se arată cu ochii adânci, cu chipul pal, se oprește o clipă și deodată învinge pintele în cal. O coasă spinte ca văzduhul, Iisus privește în zări. Ava, ce-i lut să moară, însă Duhul încredințezi în mâna ta. Și pleacă fruntea, se desprinde un ah din lumea care a pus, dar de pe cruce se desprinde mai sclipitor un alt Iisus. Aleluia! În mâna Lui acum El poartă, pe fruntea Lui acum El poartă în locul crengilor de spini, ca semn al dragostei ce iartă, cununa veșnicei lumini, cununii în păr, podoabe grele și crin pe obrazul înțelept. El ține în mână mii de stele și numele cel nou pe piept e Domnul Domnilor, mărire! E împărat peste împărați, am frân vrăjmașul prin iubire, e primul frate între frați. Și-l vei vedea în zor, Maria, primind și trupul sfânt în dar. A fost a șasea bătălie și biruință pe calvar. Aleluia! Iisus, iubire salvatoare, tu crucea tuturor ai dus, te-ai dezbrăcat de-a lumii stare și mâinile pe lemn le-ai pus. Și-am fit batjocuri a tot colții, ai fost de Tatăl despărțit, te-am fiorat puterea morții, tu ai răbdat și-ai iubit. Acum când râul vieții curge, tu ești cu noi în orice ungher. Satan nu ne mai poate smulge, iar moartea e un zbor spre cer. Să cânte strunele încordate, fanfarele să sune în plin, Iisus e salvator și frate, cu El vom fi în veci. Amin, amin, amin.
Hristos a înviat! Aleluia!